Domnule primar, aș vrea să vă întreb cum au fost primele 6 luni de mandat anul trecut. Obositoare? Nu știu, vă întreb. Obositoare, aș zice eu, dar eu aș zice că am fructificat cele 6 luni de mandat și din punctul meu de vedere și a echipei pe care eu o coordonez, cele 6 luni de mandat s-au dovedit un succes. Și mă refer aici la faptul că am reușit în doar 6 luni de zile să obținem câteva rezultate extrem de importante. Și m-aș referi la două, trei aspecte pe care eu le consider foarte importante pentru cetățenii municipiului Câmpia Turzii. În primul rând, proiectul cu rezonarea municipiului Câmpia Turzii, care este cea mai mare realizare în cele 6 luni de mandat, pot să o cataloghez așa fără nicio problemă, pentru că, în sfârșit, după 26 de ani, la Câmpia Turzii s-a îndreptat o nedreptate. Este de notorietate faptul că 90% din municipiul Câmpia Turzii era plătea taxe și impozite aferente zonei A de impozitare. Ori după ce am adoptat acest proiect de hotărâre la inițiativa primarului Dorin Ojigan, rezonarea s-a făcut ca având ca și criteriu principal distanța față de centrul localității. Astfel că locuitorii cartierelor Șarât, Insulă, Lut, Sâncrai, Blocuri, toți vor plăti impozite mai mici începând cu 1 ianuarie 2017 față de anii precedenți, cu precizarea că locuitorii cartierului Centru vor plăti exact aceleași impozite ca în anul 2016. Deci, cu alte cuvinte, nu se ridică valoarea impozitelor așa plătite este. De cetățeni, la unii rămâne cei la din zona, cei din zona centrală vor rămâne exact ca până acum, iar ceilalți vor plăti impozite mai mici. Nu există nicio posibilitate, că am auzit deja discuții prin oraș, nu există nicio posibilitate ca cetățenii celorlalte cartiere decât cartierul Centru să plătească impozite mai mari decât în anii trecuți. Ce înseamnă această reducere a impozitelor pentru bugetul local? În cifre, eventual. Un deficit bugetar undeva în jur de vreo 7 miliarde de lei, pe care noi aproximăm 7 miliarde de lei vechi, da, 700 de mii noi, pe care noi am apreciat că îl putem recupera din investițiile pe care investitorii vor face în Câmpia Turzii, pentru că cea de-a doua componentă a acestui proiect de hotărâre, de fapt, este, sau a doua dorință mare a noastră, este atragerea de investitori. Niciodată un investitor nu va veni la Câmpia Turzii atâta timp cât impozitul pe care trebuie să-l plătească pe terenul aferent construcțiilor sale este mai mare decât cel din Cluj-Napoca. Atunci este evident că va merge la Cluj-Napoca. În această situație, când avem impozite cu puțin sub Cluj-Napoca, vor veni probabil la noi și deja se și vede că un astfel de proiect a reușit să atragă investitori. Și mă refer aici nu neapărat la investitorii pe care noi am adus în parcul industrial, pentru că o altă mare realizare a acelor 6 luni de mandat este faptul că am reușit să deja să concesionăm două parcele de teren în parcul industrial, ceea ce presupune investiții de peste 5 milioane de euro și crearea a minim 100 de noi locuri de muncă în anul acesta sau începutul anului viitor, în funcție de cum investitorii își vor finaliza lucrările acolo. Este de notorietate faptul, sau cel puțin mult uzitat, faptul că administrațiile locale, în ideea de a atrage investitori, pot să ofere facilități în ceea ce privește achitarea taxelor de către acești investitori. Odată s-a întâmplat ca dumneavoastră să faceți rezonarea orașului, ceea ce, așa cum spuneați, însemna la un moment dat o reducere a impozitelor în anumite zone. Dacă vine un investitor, va exista o nouă facilitate în plus pentru el, o altă reducere, sau va plăti impozitul aferent respectivei zone? Plătește impozitul aferent respectivei zone, pentru că noi am gândit, sau cum să zic, noi avem o strategie nu pe 4 ani de mandat. Strategia noastră este pe termen lung, mediu și lung. Ori noi am gândit ca toată zona de la intrare în Câmpia Turzii, pe partea dreaptă și stângă, toată zona combinatului și zona aceea să fie doar zonă industrială. Iar impozitul pe care firmele vor plăti acolo este aferent unei astfel de zone, va fi zona de depozitare. Și vă spuneam mai devreme că iată că efectele se văd. Vreau să vă spun că deja în fosta industria sârmei deja s-au vândut sau s-a licitat până acum
5 secții mari cu terenul aferent, 5 societăți comerciale diferite care vor începe investițiile, unele au început investiții, altele vor începe în acest an investițiile, dar despre asta vă rog să-mi permiteți să discutăm într-o conferință de presă ulterioară. Ce s-a întâmplat? Că exista la un moment dat, existau discuții privind extinderea parcului industrial spre zona combinatului. Aceste investiții de care spuneți dumneavoastră sunt în conexiune cu acea extindere sunt separate? Nu, sunt separate. Deci, noi am spus-o tot timpul, vremea, din păcate, vremea combinatului a trecut și lumea trebuie să conștientizeze asta. Și eu am lucrat în combinat și, sincer, mă doare sufletul când mă duc acum acolo și văd ce se întâmplă, însă asta este realitatea, fie că ne convine sau nu ne convine. Astfel că noi acționari sau actualii acționari de la Mecel au hotărât, de la industria sârmei, care a redevenit industria sârmei, au hotărât să vândă pe bucăți secții din combinat. Lucrul pe care, sincer, în momentul acesta, pe mine unul nu mă deranjează, pentru că orice societate comercială care vine și cumpără acolo înseamnă crearea de noi locuri de muncă. Din punctul meu de vedere, industria sârmei va deveni un parc industrial privat. Ceea ce noi vroiam să cumpărăm, este vorba de 6 hectare de teren care, tot din combinat, care din păcate nu s-a finalizat nici în acest moment, pentru că au fost niște probleme tehnice sau există niște probleme tehnice pe care vechea administrație nu le-a luat în calcul. Eu chiar astăzi am fost la Cluj, unde am avut întâlniri cu persoane cu competențe juridice pentru a ne sfătui și să vedea cum putem face ca acele lucruri să fie făcute corect și legal. Pentru că, sincer să fiu, nimeni nu dorește să dea cu subsemnatul dacă nu se fac lucrurile așa cum trebuie. Spuneați de 5 investitori în conexiune cu spațiul fostului combinat. Da. Puteți, cel puțin orientativ, să avansați o cifră a posibilelor viitoare locuri de muncă oferite de cei 5 investitori? Nu, în acest moment nu. Eu am avut întâlniri cu 2 dintre ei. Urmează să am și cu ceilalți 3 care au adjudecat licitația, pentru că și acolo a fost o licitație. Săptămâna viitoare am înțeles că se vor semna contractele și abia după aceea mă voi întâlni și cu ei și după aceea vom face, chiar poate împreună cu o parte dintre ei, vom face o conferință de presă în care vă vom invita și oricum vorbim de câteva sute de locuri de muncă. Spuneți că vremea combinatului cumva a trecut. Vremea combinatului așa cum l-am cunoscut noi. Cu toate că tocmai vreau să zic că poate n-ar strica să faceți niște precizări în acest sens, pentru că rețin că una dintre ideile cu care dumneavoastră ați ieșit în campanie era taman reindustrializarea Câmpia Turzii, dar nu în sensul de, și niciodată n-am afirmat asta, nici eu, nici colegii mei, că vom face combinatul să funcționeze așa cum a fost. Nimeni n-a afirmat așa ceva și nimeni nu-și poate asuma o astfel de promisiune electorală. Din anumite puncte de vedere s-ar putea ca unii să considere că vă contraziceți, pentru că pe de o parte e marea industrie, gen combinat, și pe de altă parte îs investitorii modulari, sau cum să le zic, care vin și fac investiții pe suprafețe mai mici, dar care probabil sunt de perspectiva asta ei. Deci când vorbeam de reindustrializare, vorbeam despre atragerea de investitori care să folosească forța de muncă specializată pe care Câmpia Turzii are. Pentru că dacă Câmpia Turzii are ceva, are specialiști în industrie. Și atunci, și să luăm ca... Asta înseamnă implicit producție. Evident, pentru că de asta vorbim. Mă contraziceam cu cineva zile trecute și când spuneam că eu unul nu aș accepta, cum a acceptat municipiul Turda, să aducă Dedemanul acolo. Da? Pentru că dacă o firmă, dau exemplu Dedeman, poate fi o care, nu știu, practică sau ce firme din astea, de Leroy Merlin sau care mai sunt de... Dacă aș aduce o astfel de firmă în Câmpia Turzii, cred că aș distruge 99% din întreprinzătorii locali. Ori eu nu mi-aș asuma o astfel de răspundere, pentru că sunt oameni de oraș, oameni de-ai noștri, care angajează oameni din oraș, dar nu cred că o astfel de investiție, numai pentru că este o hală mare care mi-aduce bani ca taxe și impozite, aș prefer să încurajez investitorul local. Acum, ca să încheiem puțin așa, ca idee măcar partea asta cu primele 6 luni, nu e o perioadă foarte lungă, dar este o perioadă în care
sper sau îmi doresc să puteți să faceți o apreciere. E mai bine primar sau viceprimar? Primarul are răspunderea. Răspunderea cea mai mare. Da. Lumea mă știe, eu la fel de implicat sunt și acum ca și înainte, dovadă faptul că sunt mereu în mijlocul oamenilor și nu fac asta dintr-un populism ieftin, ci o fac pentru că efectiv de acolo îmi culeg informațiile. Tot ceea ce eu am realizat în cele 6 luni de mandat sunt ca urmare întâlnirilor pe care le-am avut cu oamenii. Fie la audiențele pe care le țin la primărie, fie ca întâlnirilor pe care le-am avut în cartiere în cele 6 luni de mandat. Și dacă oamenii au venit și au zis, domnule, vrem, nu știu, modernizarea parcurilor de joacă, că tot era o discuție pe modernizarea parcurilor de joacă, am luat hotărârea ca în fiecare an din cei 4 ani de mandat să modernizez câte 2 locuri de joacă noi. 2 locuri de joacă. Astfel că am reușit în primele 6 luni de mandat să modernizez unul pe strada Aviatorilor și unul în parcul municipal, care, așa cum scria un coleg de-a noastră de presă, sunt în acest moment la standard european. Anul acesta vom face, de asemenea, unul în cartierul Șarât și unul în cartierul Sâncrai. Cu precizarea, cartierul Sâncrai este singurul cartier din municipiul nostru care nu are un astfel de parc de joacă pentru copii din acea zonă. Am reușit să identificăm terenul și vom începe investiția acolo imediat ce timpul ne va permite.